În ultimele 72 de ore am trăit momente incredibile pentru piețele financiare. În zona de criptomonede am văzut lichidări de peste 20 de miliarde de dolari. Dacă facem o scurtă comparație cu ce s-a întâmplat în 2022 când celebrul exchange FTX a dat faliment, atunci au fost lichidări de doar 1 miliard de dolari. În weekend am văzut lichidări de 20 de ori mai mari față de evenimentul din 2022. Piața bursieră nici ea nu a stat bine. La închidere vineri a văzut ieșiri din capitalizări de 2,5 trilioane de dolari. Ce a cauzat asta? Care sunt câștigătorii și pierzătorii din zona de criptomonede? Cum stăm în acest război comercial între China și Statele Unite? Și ce putem vedea de aici încolo? Mai există speranță pentru zona de criptomonede după ce multe dintre ele au corectat chiar și 95% într-o singură candelă de câteva minute, asta vineri seară, sau cumva s-a terminat totul și de aici nu mai vedem absolut nimic. Vom discuta imediat aplicat despre toate astea, ce s-a întâmplat de fapt și de ce au corectat aceste criptomonede până la 90%, deoarece acesta nu este un fenomen normal, ci este un fenomen de tip Black Swan, adică ceva foarte neprevăzut, care are desigur legături strânse cu exchange-urile de criptomonede, cu market makerii și poate cu alți actori din sfera financiară. Numele meu este Daniel Niță, fac content pe zona de cripto din 2018, sunt prezent în piața de cripto din 2016, am văzut multe, am trecut prin multe și cred că vă pot explica destul de bine ce s-a întâmplat aici și poate de ce nu ar trebui să se mai întâmple în viitor. Cu toate astea, sfera de criptomonede este mai volatilă, să zicem așa, decât celelalte piețe financiare, deoarece reglementarea în continuare este un pic mai permisivă aici, mai ales în mandatul lui Donald Trump. Bun. Hai să începem să vedem ce s-a întâmplat. Începem de joi, când China a venit cu o veste interesantă în media. A spus că vrea cumva să facă un control mai strict la zona de pământuri rare. Și de aici a plecat problema. Trump, văzând asta vineri, deci un pic mai târziu vineri, el a crezut că chinezii vor să baneze de tot aceste exporturi de pământuri rare. Și ce s-a gândit, a zis și el tot în media că o să le pună tarife. Acum nu a specificat exact câte tarife o să le pună, plus a zis că nu mai vrea să se mai întâlnească cu președintele Chinei Xi Jinping, cu care ar trebui să aibă o întâlnire în Coreea de Sud. Și de aici piața bursieră a început să scadă, au început să scadă și criptomonedele, de exemplu Bitcoin a corectat destul de puternic spre zona de sub 110.000 de dolari, nimic foarte important pe moment. S-a închis piața bursieră vineri seară la ora 23:00 ora României și imediat după Donald Trump a dat o conferință de presă în care a anunțat că tarifele vor fi de 100%. Am mai văzut asta și în trecut, știm foarte bine că Donald Trump cel mai probabil nu o să se țină de cuvânt și nu o să pună aceste tarife pe 1 noiembrie când vrea el să le pună, că a zis că le dă timp, deci nu le pune imediat și dă timp până pe 1 noiembrie să vadă ce se mai întâmplă. Dacă știm istoria, ați văzut că și din trecut a mai vrut să pună tarife Chinei, până la urmă nu s-a întâmplat asta. Acum, asta a fost lucru care a dus mai departe zona de criptomonede să corecteze. Bitcoin a corectat ulterior spre zona de 103.000, deci a corectat undeva la 18.000 de dolari pe toată povestea asta, undeva de pe la 120 spre zona de 102-103.000, pe unele exchange-uri a atins chiar și 100.000 de dolari, da? În momentul respectiv. Acum, Trump a așteptat să închidă piața bursieră, dar piața de cripto se tranzacționează 24/7. Și corecțiile până atunci au fost normale. Pe urmă, la vreo 20 de minute distanță de acest mesaj, și am văzut unele criptomonede care au scăzut și 95, poate în unele cazuri chiar și 99%. Acum, întrebarea este, e de bine ce a zis Trump pentru această corecție pe cripto sau nu? Răspunsul este destul de clar, nu. Am mai văzut asta și în trecut. Trump a mai pus tarife, criptomonede nu au căzut în felul ăsta. A fost doar un pretext, din punctul meu de vedere, pentru a lichida pozițiile de long. Acum, ajungem și la zona de lichidare. Ce înseamnă această lichidare? Deoarece ați auzit probabil
că s-au lichidat multe poziții, în final vreo 20 de miliarde, unii zic că și mai mult de 20 de miliarde. Hai să vă spun cum merge treaba pe partea de leverage, pe care eu am zis aici pe canal că nu o încurajez atât de mult, mai ales dacă nu înțelegi cum să folosești leverage-ul. Leverage-ul este folosit de multe ori greșit de participanții din piață pentru a-și mări banii cu care se tranzacționeze, deoarece ei de cele mai multe ori nu au suma respectivă. Deci, un trader poate să ducă pe un exchange de criptomonede sau poate chiar unele exchange-uri de acțiuni în care acel exchange poate să împrumute banii respectivi. El are, de exemplu, $100 și vrea să tranzacționeze cu $1000. Ce face? Ia o poziție pe acei $100 cu leverage de 10x. În momentul ăla el tranzacționează cu $1000. Problema vine în momentul în care, dacă el are o poziție de long, adică traderul respectiv se așteaptă ca piața să urce în favoarea lui, dacă se întâmplă invers și piața corectează 10%, el este lichidat. Acum s-au lichidat 1,6 milioane de traderi care aveau poziții de long în mare parte. Problema vine și la cei care aveau stop loss, deoarece întotdeauna am zis, nu tranzacționați fără stop loss, deoarece și pozițiile respective cu stop loss, mai ales pe Binance, au fost lichidate. Acum, Binance a venit și a zis că dacă ai avut stop loss, stop loss-ul nu a fost atins, e posibil la un moment dat stop loss-ul să nu fie atins atât de rapid în zona în care ți-ai pus tu, la prețul exact în care ți-ai pus stop loss. Stop loss înseamnă că nu poți să pierzi decât o anumită sumă de bani prin pentru care ai tranzacționat. Da? Asta înseamnă un stop loss pentru cei noi. Și ulterior Binance nici măcar n-a putut să execute acele stop loss-uri. Au revenit ulterior și au zis că vor da banii înapoi oamenilor care desigur au tranzacționat cu stop loss, iar stopul ăla, să zicem, nu a fost atins. Deci dacă sunteți în situația asta și nu a fost atins, să zicem, stopul respectiv, el putea să fie atins mai jos, v-am zis, în momente în care ai volatilitate și stopul nu se atinge exact unde te duci. Tu se numește într-un fel slippage, ok? Până la momentul ăla când piața pică, până când intervin niște buyeri, niște zone de buy. Okay? Deci dacă ai avut stop și ai tranzacționat cu stop loss, dacă nu ai tranzacționat cu stop loss, atunci exchange-ul nu te mai poate ajuta. Dar de aici a plecat problema în ceea ce înseamnă cripto, de la zona de leverage. Acum, desigur, poveștile sunt multe de la exchange-uri care pot manipula, să zicem, aceste zone, deoarece nici pe Binance, nici pe Revolut, nici pe multe alte exchange-uri n-ai putut să cumperi acele zone. Mulți nu înțeleg asta. Ei zic că, wow, ce oportunități am avut de cumpăra la minus 95%. De exemplu, o monedă Atom s-a dus la 0,001, iar se tranzacționa pe la $4,3 și s-a dus la 0,001 cent, ceea ce este ireal. Numai că mulți nu înțeleg că nu ai fi putut să cumperi acel moment, da? Acel moment care a durat destul de puțin, în momentul când au ajuns la zona respectivă. Deci în momentul ăla nu puteai să cumperi și mulți zic, puteam să cumpăr. Nu puteai să cumperi, deoarece pe multe exchange-uri nici nu mai aveai această oportunitate, iar pe Binance n-ai fi putut, deoarece tranzacționarea era destul de oprită. Da? Deci o altă preconcepție că ai fi putut să cumperi zonele alea. Nu, n-ai fi putut să le cumperi. O altă preconcepție că a fost ceva natural. Nu a fost nimic natural. Aici a fost lipsă de lichiditate din partea market makerilor. Este foarte posibil ca un market maker mare sau mai mulți market maker mari să fi făcut implozie, adică să fi dat faliment pe această cădere masivă. Nu știm încă, țineți minte cazul FTX atunci când a făcut implozie, venise din cazul Terra Luna, când Terra Luna se dusese la zero și am văzut de-abia la câteva săptămâni distanță acest lucru. E posibil și aici anumite fonduri să fi dat faliment, anumiți market makeri care poate posibil să nu mai fi avut lichiditate pe momentul ăla, să fi avut o problemă masivă. A fost o problemă de sistem, a fost o problemă de APIs, au fost mai multe în lanț în momentul în care ai văzut prețurile respective. Și acum, desigur, urși o să vină pe internet sau cei negativi să spună, haha, v-am zis eu, nu există așa ceva, aceasta a fost un Black Swan, a fost o chestie nemai văzută, neprevăzută, ok, venită într-o lipsă de lichiditate. Acele monede nu trebuiau să tranzacționeze la nivelul ăla și dacă se tranzacționa, mulți trebuiau să cumpere și voiau să cumpere, dar n-au fost lăsați să cumpere în momentul respectiv. De asta, neavând lichiditate, neavând nimic în order book-uri pentru a susține anumite prețuri, oamenii n-au putut să cumpere și atunci prețurile s-au prăbușit deodată.
Asta ne mai arată, desigur, pierzătorii. Pierzătorii sunt în partea de exchange-uri centralizate aici, deoarece de acolo a venit problema, din partea lor. Exchange-urile descentralizate au fost intacte, deci Hyperliquid și cu Aster și cu toate celelalte exchange-uri descentralizate n-au avut probleme atât de mari, ok? Deci n-au fost probleme atât de mari acolo și ăștia sunt câștigători pe partea asta. Pierzătorii sunt multe exchange-uri centralizate. Acum, și eu am cumpărat, dar nu la prețurile pe care le vedeți pe internet, am cumpărat dipul respectiv, pe unde am apucat. V-am zis pe live-ul precedent, vă rog să-l urmăriți dacă n-ați ajuns să faceți asta, da? Dar am reușit să cumpăr pe BingX și aveți cont în descriere dacă vreți să faceți cont. Am reușit să cumpăr pe Bybit, a doua, și pe Binance, dar la un preț mult mai mare. De exemplu, pe Binance, ca să vă dau un exemplu. Am văzut link, era undeva la $8,5 și am vrut să-l cumpăr la 8,5. Când am apăsat butonul de buy, mi-a luat orderul la, țineți-vă bine, undeva spre zona de $18. Cred că 17 și ceva. Deci mult mai sus. Deci aviz celor care au zis că au cumpărat zonele alea, mulți probabil n-au cumpărat. Unii probabil au avut ceva noroc în perioada respectivă și au luat zone un pic mai joase. Dar bottom-ul n-au avut cum să-l cumpere, ok? În momentul ăla. Acum, banii ăștia lichidați unde se duc? Pe la exchange-uri. Exchange-urile e foarte posibil și ele să fie acumulat ceva monede în zona aia. Pierzătorii sunt și cei care au tranzacționat cu leverage. Și v-am zis, aveți grijă să tranzacționați cu leverage. Dacă tranzacționați, trebuie să știți ce faceți. Folosiți leverage-ul în favoarea voastră. Adică, dacă, să zicem, aveți $100,000 și nu vrei să ții pe exchange, tranzacționezi cu 10.000 și cu leverage 10, da? Asta poate să fie o chestie, dar desigur execută pozițiile bine, stop loss și toate cele. Dacă îți permiți să tranzacționezi suma respectivă, o mică parte din portofoliu pentru tranzacționare, adică ți-ai, nu știu, 2-5% din portofoliu pentru tranzacționare, restul ții pe spot. Nu ține portofoliile împreună, adică nu ce tranzacționezi să ai și în portofoliu și să le amesteci. Niciodată, ține-le separat. Fă tranzacționare, fă spot. Diferența dintre cei care au stat pe spot și cei care au tranzacționat cu levier în momentul de față e că posibil și cei de pe spot să mai fi pierdut ceva pe această corecție, dar ați văzut, interesant, că prețurile și-au revenit. Interesant, am avut un mare bounce imediat după pe cripto, chiar Ethereum a urcat peste 4.000, multe ori au urcat destul de puternic, dar ăia de pe spot n-au pierdut tot. În lichidare ai pierdut tot, ok? Și acolo nu mai e cale de întoarcere, trebuie să o iei de la zero. Și asta e diferența majoră și mereu am zis, aviz celor care tranzacționează cu leverage să nu o facă, să zicem, dacă nu înțeleg cum merge leverage-ul și cum ar trebui să tranzacționezi în mare parte. Dar asta este, s-a mai întâmplat și în trecut. Dacă ești unul dintre aceste persoane, îmi pare rău că ți s-a întâmplat, dar poți să o iei de la capăt și poți să faci lucrurile poate corect de data asta. Clar că sunt manipulări în piețe, cum am zis, iar în piețele de criptomonede manipulările sunt mai mari pentru că reglementarea este mai puțină, cel puțin momentan. Dar există manipulări, cum v-am zis și în video pe care l-am făcut despre aur, până și în piețele de metale, unde JP Morgan a manipulat piața an la rând. Okay? Uitați-vă la video respectiv sau căutați pe Google. În orice piață există manipulare. Dacă tu crezi că manipulare se întâmplă doar în cripto, nu este adevărat, se întâmplă peste tot, dar depinde de nivel. Acum, desigur, Trump e foarte posibil să profite de această manipulare pe care o face. Nu o face doar pe cripto, o face pe toate piețele și pare că îi merge momentan. Asta cu China o știm, nu? A venit pe nepusă masă vineri seară, când lichiditatea oricum era destul de scăzută și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Multe poziții de short au fost adăugate înainte de anumiți traderi pe care, nu știu, i-au identificat cei de pe internet. Era, cred că, un chinez la un moment dat care plasase vreo 700 de milioane de dolari pe short pe Bitcoin, ok, chiar fix înainte de momentul respectiv, dar acum nu poate să fie legat neapărat de Trump momentan, dar e destul de clar că manipulările se fac și cu ajutorul market makerilor și pe zona de acțiuni și pe zona de criptomonede și pe toate. Asta e piața în care trăim, e destul de dificilă, era și înainte, numai că lucrurile nu erau atât de pe față cum sunt acum în momentul ăsta. Ce poți să faci? Desigur, să reduci volatilitatea din portofoliu prin a face un echilibru, a avea un portofoliu echilibrat.
Impactul meu n-a fost atât de mare, deoarece oricum eu nu las poziții de tranzacționare niciodată peste noapte când tranzacționez sau niciodată fără stop loss, adică asta e regulă. Mai fac câteodată când sunt, să zicem, prezent la calculator și asta vine, desigur, după mulți ani de experiență în zonele de tranzacționare. Dar în rest, dacă n-ai experiență destul de mare, n-ar trebui să lași poziții nesupravegheate, deoarece a doua zi e posibil să nu le mai găsești, mai ales dacă tranzacționezi în zona de criptomonede, da? Bun, dar chestiile astea se întâmplă, asta vreau să zic, că îți place, că nu-ți place, se întâmplă în sfera financiară și ce poți să faci să ai un echilibru. Cum am și eu, de exemplu, dacă știi riscurile când investești în criptomonede sunt mai mari decât în celelalte piețe, dar și recompensa poate să fie mai mare decât în celelalte piețe. Și poate asta te atrage, dar nu înseamnă că aici nu poți să rămâi echilibrat. De exemplu, Ethereum s-a întors la 4200 mai devreme, la fix la prețul când era vineri, înainte ca piața să pice. Monedele mari n-au avut un impact mare. BNB-ul a făcut un nou maxim istoric, da? Bitcoin s-a întors spre 115.000. Deci impactul la alea n-a fost extrem de mare. La celelalte au fost mult mai mari, doar ce v-am explicat, erau multe poziții cu leverage long și de cele mai multe ori aceste poziții trebuie lichidate înainte ca piața să urce, da? Înainte ca piața să urce. Și e foarte probabil că în următoarele 3-6 luni multe din aceste prețuri să fie mult mai sus decât le vedeți în momentul de față, doar ce asta ne arată istoric. Istoria ne arată că pe momente de genul ăsta, ia cazul 2020 COVID și pe cripto, dar și pe bursă, ia cazul 2022 pe cripto, lucrurile de cel mai multe ori se curăță printr-un flash de genul ăsta și ulterior ele cresc. Acum, ce cred că se va întâmpla în perioada viitoare? Cred că vom avea o zonă de volatilitate până pe 25, adică nu mă aștept ca lucrurile să crească exponențial. Dar după mă aștept din nou ca lucrurile să își revină. Mă aștept ca lucrurile să își revină după această corecție destul de drastică. Acum mai vedem ce mai zice și Trump săptămâna asta. Astăzi este Columbus Day pe bursa americană. Se tranzacționează astăzi, e printre acele public holiday de la ei în care bursa americană nu se închide. Deci se tranzacționează astăzi. Vom vedea ce se întâmplă. Nu mă aștept la o volatilitate atât de mare, având în vedere că Donald Trump a venit și a zis că da, lucrurile nu sunt atât de rele în ceea ce privește China, asta duminică seară, de asta am avut și un bounce ulterior destul de mare. Deci uite, vine vineri, zice nu mai mă întâlnesc cu Xi, le pun tarife ăsta, acum vine duminică seară sau duminică după amiază și zice e ok, nu vă faceți griji în legătură cu China, da? Deci totul e posibil să fost o neînțelegere între administrația Trump și China pe acele pământuri rare. Trump a înțeles că e un embargo total, de fapt chinezii n-au zis asta, au și revenit cu un comunicat că nu este de fapt, este același control care îl făceau și în trecut. Deci posibil să fie și o înțelegere acolo între cele două țări, să du-te vino. Economia Chinei și Statele Unite sunt interconectate, ambele țări vor suferi dacă aceste tarife chiar intră în vigoare, dar istoria ne spune că nu se va întâmpla asta. Cum ați văzut voi momentul și ce crezi că va urma? Vă arăt un pic și ce se întâmplă aici dacă ne uităm pe piețe. Deci putem să vedem că astea au fost mutările. Dacă ne uităm pe piața de cripto, am venit cu Ethereum pe la 3500, o corecție mare, venit într-un Black Swan. Asta nu s-ar fi întâmplat din punctul meu de vedere fără un Black Swan și v-am zis, singurul motiv în care ăsta va atinge 3500 va fi într-un Black Swan. Știu că mulți zic, aha, am avut dreptate, dar ăsta e un Black Swan. Îmi pare rău să vă spun, dar se întâmplă destul de des să ai chestii neprevăzute, ok, de piață. Totuși, putem să vedem aici că ăsta s-a întors înapoi la 4200 imediat. Unele altcoin-uri desigur au luat corecții mai mari. BNB-ul s-a întors la all-time high mai devreme, deci a corectat și ăsta undeva până în 896 și apoi s-a întors la all-time high. Multe grafice arată de genul ăsta în ceea ce înseamnă cripto. E-gold-ul s-a dus până la zona de 3,75 și apoi s-a întors la 10. Asta nu s-ar fi întâmplat niciodată, să zicem, într-o piață normală, într-o piață, să zicem, nemanipulată și probleme pe exchange-uri. Asta n-ai fi văzut, ok? Și asta nu vezi de obicei pe piețele bursiere, deoarece există lichiditate și market maker destul de mari. Nu o să mai vezi nici pe cripto pe viitor așa ceva, deoarece lucrurile vor intra pe un făgaș mai normal în ceea ce privește lichiditatea și cripto va face parte, că îți place sau nu, din sistemul financiar clasic. Acum, nu toate criptomonedele pot reuși, unele dintre ele încearcă să facă ceva, sunt privite ca startup-uri, adică altcoin-urile, și unele dintre ele vor reuși, altele vor da faliment, se vor duce la zero, asta e destul de clar, dar cele care vor reuși vor ajunge destul
destul de sus. Acum, vă invit să intrați pe danielniță.ro, faceți cont, logați-vă cu Google sau faceți cont cum vreți și aveți acest dashboard superb aici de la cripto, acțiuni, calendar economic, portofoliu, tot și puteți să vedeți cum arată și zona de cripto astăzi, da? Destul de verde, totuși, după ce s-a întâmplat. De obicei, momente de genul ăsta duc lucrurile mai sus. Piața bursieră, după cum vă ziceam, și ea a luat aici o corecție destul de masivă, cu S&P închizând la minus 2,71 vineri, iar Nasdaq-ul la 3,49. Dar nu ăsta a fost cauza pentru care am văzut aceste corecții masive pe zona de altcoin-uri, ci ele au venit din lipsa de lichiditate pe exchange-uri și manipulări de preț. Asta ca să fie destul de clar, da? Și v-am zis aici de unde a plecat trotul, de la Trump, care s-a certat cu Xi Jinping, adică cu China, pe aceste pământuri rare, da? Bun. Cam atât pentru astăzi, spuneți-mi și opinia voastră în comentarii, ce credeți, va mai reveni piața de cripto, deja și-a revenit într-un fel, din punctul meu de vedere da, piața asta încă e sexy, nu e pentru toată lumea, e pentru cei cu apetit de risc mai mare și pentru cei cu apetit de risc median. O să vă spunem mulți în comentarii care au stat, nu știu, pe 50% portofoliu ETH și eu am 40% portofoliu în ETH și am și Bitcoin, altcoin-uri destul de puțin din portofoliu, în probabilitate de 20%. Deci impactul pentru mine n-a fost unul mare, deoarece cunosc riscul și știu, să zicem așa, ce ar putea să se întâmple cu aceste altcoin-uri care pot crește foarte mult, dar pot avea și corecții foarte mari. Piața cripto nu este pentru oricine, dar este o piață destul de sexy, în continuare destul de tânără și destul de volatilă, dar cu timpul se va așeza și ea și va face parte din sistemul financiar clasic. Dacă vrei să zicem volatilitate mai mică, stai pe obligațiuni guvernamentale, unde volatilitatea e foarte mică, sau pe indici, pe S&P 500, sau pe acțiuni, poate, alea mari, MAX 7, unde volatilitatea este mai mică și rămâi acolo, da? Dar ține cont că și gain-urile pot fi mult mai mici. Apropo, ați văzut că și aurul a făcut un nou maxim istoric și îl putem vedea aici. Îl putem vedea aici în dashboard, 4077. Urmăriți și video-ul meu despre aur, deoarece este unul foarte interesant. Numele meu Daniel Niță, ne auzim în următorul. Stay safe, much love. Aveți toate link-urile în descriere. Portofoliile mele la zile găsiți în secțiunea de Patreon. Aveți reducere 20%. Toate exchange-urile în descriere, dacă vreți să faceți cont. V-am zis unde am reușit să cumpăr. În sfârșit am luat și Aster, ceea ce vreau să iau de ceva timp și acum dețin și pe asta și am așteptat. Deoarece mai aveam și ceva cash în spate. Lucrurile cred că ușor își vor reveni, ceea ce înseamnă cripto. Dacă sunteți privitor nou aici, aș aprecia desigur și un like, să ducem destul de sus după acest video și opinia voastră, care e destul de importantă. Cum ați văzut perioada asta? Ați acumulat ceva? A fost foarte frică? Ați văzut-o ca o oportunitate? Credeți că se termină de tot piața de cripto? Eu am văzut multe în acești ani încât sunt prezent aici și nu cred că se va întâmpla, ci acest dump, din păcate pentru cei care au fost lichidați, este unul bullish. Stay safe, much love.